este Bobby. Și acum o să mai pun nume, Bobby Rege. Hai să vă spun și de ce. Păi că vă întrebați de ce am luat pe Amber în fundal. Pentru că e legendar și aici am totul galben. Dacă ne ducem aici, sper să ne așteptați. Prima dată să ieșim din Brawl Stars. Așteptați să mergem. Ok, oameni buni. Astăzi v-am pregătit un video oficial care l-am făcut pentru Leon, pentru că nu pică niciodată, sper să pică. Vă mai amintiți cuvintele astea? Odată mi-a picat Grom în afară de Leon. Cea de sună de Trix. Hai să dăm drumul la filmare, că eu am filmat. Ok. Vă mai amintiți cuvintele alea? Sau nu, scuza m-am, cred că am făcut eu ceva. Dar, dacă intrăm pe Brawl Stars noi acum. Când intrăm, am conectat un server. Intrăm aici. Așteptați-le-ne. Să facem peste aici. Poate fi. Hai că nu l-am văzut. Hai că nu l-am văzut. Reacția mea, în păcate, nu am filmat-o. Dacă o vedeați, rămâne așteptat. Bă! Îmi dau și pe fundal aici. Îi pun și poza lui. L-am dat aici, ok, am revenit să zic ceva cum mi-a picat. Mi-a picat chiar din mega boxul ăsta. După ce a fost abasă. Bă, prima dată mi-a dat puncte pe Grom. Mi-a scris pe It was written on your forehead. Deci, tocmai ce am pus pe Grom. Dar puteam să pun pe Leon. Dar numai că nu mi s-a... Deci, oh my god, deci mi-a picat zic că aproape am plus de când am văzut. Deci, efectiv, am aruncat de fapt aproape perfect pe geam, da, l-am aruncat. Băi, nu m-am comis, că efectiv mi-a picat Leon. Și am făcut video oficial. O să mai fac este video oficial la Spike sau la Pro, dar nu ca în Pro. Am auzit fratele meu are Max, numai Spike nu am. O să fac un truc video oficial la Spike și nu știu eu. O, da, viața mea la legendar s-a dus și a ajuns să-i cred că niciodată nu se mai putea pe bună. Da, măcar l-am pe Leon. Să-mi pasă mie că m-am Leon. Dați like și subscribe că Leon este ascunde. Vedeți că vine după voi. E că nu mă place dacă vă știu. I always get my mom. Did I really do that? So, și ăsta, acum l-am pe ăsta. Deci am cel doi asasini de pe Brawl Stars. Băi, prost. Și chiar am pus numele așa, mă. Ce este el pe YouTube. Dați like și subscribe dacă vă place videoclipurile astea. Cred că o să-l deschid pe Spike pentru că să fac un video oficial cu Spike. Dați like și subscribe. Cu voi a fost Bobby Rege și pa, pa!